Bună ziua! Ok, bună ziua! Domnul Bragarenko, ați reușit să vă conectați în sfârșit, da? Da. Mă auziți bine? Ca să știu dacă îmi Da, pun... se aude bine. Este un pic, cred că problema mai mult este în internet, că se mai și întrerupe, dar sperăm că va ține. Есть пор, и он каждый день подавал около 190 миллионов литров воды. Мост выдержал испытание временем, пережил. Deci îmi ziceți când începem ca să știu exact care este formatul. E ceva timp să se conecteze. Exact, asta am vrut să zic. Большинство стихийных бедствий по всем миру с остатком наводнений, засух, тропических циклонов и сильных штормов. Климат меняется, из-за чего растет интенсивность наводнений. В ближайшие годы они станут еще... E un pic mai dificil problema asta cu internetul, că se conectează și deconectează. Nu știu dacă este la toți așa. În regulă, aici parcă, nu știu dacă mă auziți bine, fără întreruperi. Se aude bine, este bine, dar așa, începe să adună participanții. Ca de obicei, nu beneficiem de acea punctualitate nemțească și obișnuim totuși să trecem de limita stabilită pentru... Și plus că, așa cum spune toată lumea, avem evenimente suprapuse, chiar și de la, iată, reprezentanții de la Pămușoarele Moldovei. Toată lumea este implicată și în teren, și în evenimente. Toate sunt evenimente online, fizice, deci este un boom acum de activități. De aceea este de înțeles faptul că de multe ori este greu să ajungi, vrei să fii peste tot și uneori nu reușești nicăieri. Așa că e de înțeles, dar totuși sperăm că cei care au confirmat participarea se vor aduna pe parcurs. Da, iată, se începe această conectare. Îmi spuneți dacă puteți partaja ecran. Ar trebui să aveți opțiunea aceasta liberă, dar oricum. Așa, se vede partajat? Se vede. Da, se vede, totul este bine. Deci eu cred că, având în vedere că sunteți foarte restrâns în timp și aveți după aia un alt angajament, am să vă prezint astăzi, să de fapt deschidem această sesiune și voi fi eu responsabilă de conectarea tuturor celorlalți participanți pe parcurs, pentru că de obicei sunt în jur de 30, dar ia un pic de timp până ajung toți să fie pe aceeași lungime de undă cu evenimentele noastre. Respectiv, mulțumesc tuturor participanților. Noi am mai avut și ieri un webinar, respectiv cred că lumea deja cunoștea importanța acestui eveniment. Eu v-am anunțat, am spus că va fi o prezentare, un webinar foarte interesant, anume din punctul de vedere a personalității dumneavoastră, ce reprezentați, nu doar ca lector, dar ca fondator a Microlab-ului, dar ca cunoștințe în diferite domenii. Deci sunteți versat și tot continuați să vă dezvoltați în acest domeniu, dezvoltând și tinerii, oferindu-le posibilități de a crea noi tehnologii, noi posibilități în domeniul agriculturii și sunteți o inspirație pentru tineri, dar și pentru cei agricultori care consideră că în sfârșit e posibilă această tranziție spre digitalizare. Când există frica aceasta și bariera, dumneavoastră sunteți unul dintre promotorii acestei noi tendințe, că ceea ce e nou nu este tot timpul atât de strașnic pe cât pare și sunteți acel
facilitator, aș spune eu, care ne lasă o impresie că este posibil totul atâta timp cât ne dorim, pentru că avem suport din partea universităților, din partea statelor, din partea proiectelor și ne avem unii pe alții, făcând un networking, un schimb de experiență și beneficiind de diferite proiecte care ne ajută să stabilim această bază pentru a trece la o digitalizare completă în domeniul agriculturii. Deci, domnul Bragarenko, vă mulțumesc că ați acceptat acest challenge de a participa la acest webinar și vă dau cuvântul. Vă rog frumos! Deci, întotdeauna când am ocazia să discut cu cineva, mai ales în public, despre lucruri care îmi sunt interesante, întotdeauna accept așa numitele challenge-uri sau așa numitele provocări. Mai mult decât atât, până nu de mult, până vreun an în urmă sau ceva mai mult, de când Agrobusiness m-au invitat să fac o prezentare referitor la tehnologiile digitale sau de digitalizare în agricultură. Pentru mine, ok, da, agricultura se poate digitaliza, dar în momentul când am făcut acea prezentare, am intrat atât de adânc și atât de tare m-a pasionat că ultimul un an jumate, aproape 2, mi-am schimbat direcția de dezvoltare și mai mult decât atât, noi având în Republica Moldova ingineri IT care în mare parte lucrează pentru extern și, spunem așa, noi materia primă o exportăm în afară, de ce n-am putea noi să o folosim pe interior? Pentru că avem foarte, spunem așa, mulți ingineri care lucrează în sectorul IT, dar pe de altă parte avem agricultura care ar avea nevoie de aceste soluții sau cel puțin de inginerie pentru a dezvolta soluții pentru piața locală, pentru că Republica Moldova preponderent este o țară agrară și respectiv are nevoie de soluții. Alt challenge este sau altă provocare este că soluțiile care vin din afară de obicei sunt costisitoare, iar dezvoltând local, noi am putea să le punem la dispoziția agricultorilor mai mult decât atât. Pentru a chema un inginer din afară, probabil sunt organizații de acum sau cineva dintre participanți acum care au avut asemenea experiență să invite pe cineva din afară și sunt la fel foarte costisitoare, inclusiv spun așa, pentru 2-3 zile, practic e salariul unui angajat pe jumătate de an și atunci de ce nu să dezvoltăm acest mediu, spunem așa, pe intern. Deci am să încep cu prezentarea și respectiv pe parcurs, dacă aveți careva întrebări, vă rog frumos să le adresați. Eu am să-mi deschid în paralel și chat-ul, poate din când în când am să dau întrebări. Deci vă rog frumos. Da, iată, chiar în chat deja ați primit o salutare de la o fostă studentă de-a dumneavoastră. Vedeți că lumea este mică și se alătură acest eveniment și foști studenți și viitori beneficiari ai cunoștințelor și poate și a programelor care vor fi implementate. Așa că vă dau cuvânt. Da. Deci, să mergem. Deci, în principiu, prezentarea, titlul principal este soluții inovative în agricultură. Nu le spun tocmai digitale, dar anume spun partea de inovative, pentru că din punct de vedere a inginerului, inginerul creează inovații și implementează în problemele care îi spun în față. Pe de altă parte, un subtitlu, așa cum am convenit, care este beneficiul acestor IMM-uri și în special în agricultură în urma digitalizării. De asta am să dau careva intrări sau motivații la început de prezentare, urmând ca să intrăm la câteva exemple și am să încerc să, pe măsura posibilității, să las mai mult timp pentru discuții. Sper că participanții tot au acces la microfon și pot să vorbească chiar și verbal sau, dacă nu, atunci text. Da? Respectiv, care sunt provocările globale în sistemul agroalimentar? Evident, sunt mai multe. S-a făcut un studiu de o renumită doamnă, Monica Zara, care spune că, uite, sunt competiția pentru resursele naturale, evident, da? Schimbările climaterice, astea noi nu le controlăm, da? Schimbările climaterice noi putem doar să reacționăm. Dăunători și boli, iarăși,
ele influențează și respectiv ar trebui cumva să facem. Dinamismul structurii economice și forței de muncă, mai ales pentru Republica Moldova, forța de muncă în ziua de astăzi este de acum o problemă. Personal, chiar și pentru lucrări agricole în prejurul casei, eu nu reușesc să găsesc pe cineva ca să mă ajute în gospodăria mea din preajma casei. Sau schimbarea lanțului agroalimentar, risipa alimentară. Noi știm că cheltuim, cred că de 2 sau de 3 ori mai mult decât este necesar. Da? Și respectiv astea sunt obiectivele ONU până în 2030. Pe de altă parte, este pentru a acoperi celelalte necesitățile noastre, este nevoie de o productivitate înaltă agricolă, iar care este posibil doar prin anumite inovații în sector. Da? Ei, totodată, agricultura are o istorie foarte bogată, pentru că, practic, este unul din principale sau primele domenii pe care noi le cunoaște omenirea, da? Pentru că, în primul și în primul rând, omul, ca să supraviețuiască, trebuie să se alimenteze. Și respectiv a început de la partea de domesticire animale, dacă spunem despre animale, probabil și culegătorii care erau la început. La un moment dat, spunem așa, aceste lucru manual a fost de acum, nu a fost suficient pentru a acoperi necesitățile, a venit Revoluția industrială, care a venit cu diferite instrumente, începând de la cel plug până la, vedem acum, tractoarele care au foarte multe combine, eu nu le spun atât automatizare decât mecanizate. Vine Revoluția verde, la care noi vrem să fim green, vrem să mâncăm sănătos și alte lucruri. Pe de altă parte, am zis că vine epoca informațională, care noi suntem informați, care lucruri sunt și mai departe. Asta e vorba despre epoca informațională care suntem acum. Și uite acum, revoluția AgTech este atunci când agricultura este privită la nivel industrial, global. Practic vedem că un fruct din oricare punct a globului pământesc poate să ajungă indiferent, adică practic pentru noi de acum nu mai este o problemă, de exemplu, să mănânc banane sau să am în fiecare zi banane, da? Care practic asta datorită revoluțiilor sau epocii informaționale și celorlalte domenii care s-au dezvoltat în paralel. Dar este vorba despre inovație, da? Și respectiv care probleme le rezolvă aceste inovații. Da? De exemplu, securitatea alimentelor, consumismul, forța de muncă, forțele de piață, da? Finanțe, și atunci va trebui să avem acele inovații, dar inovațiile răspund la întrebarea ce vrem noi să inovăm. Noi putem să inovăm orice, dar în primul și în primul rând noi trebuie ele să fie justificate, respectiv trebuie să avem o motivație. De ce? Pentru că multe inovații nu putem să le introducem de dragul inovațiilor și atunci lucrul ăsta de obicei este costisitor. Este interesant, dar de obicei din punct de vedere financiar, de exemplu, nu o să fie rentabil. De asta trebuie să avem o motivație sau un scop oarecare. Și respectiv având inovația, inovația, adică ce vrem să inovăm, motivație de ce vrem să inovăm, respectiv ingineria, să spunem așa, sau agronomia vine cu o soluție. Cum noi să facem această inovații. Evident, ce inovații precedente au fost. Am combini cultivatoare, culegătoare, asta majoritatea care le vedem aici sunt soluții mecanice care putem să spunem că era început în veacul 19, da, 18, 19, 20 au ajuns la apogeu și de acum nu mai sunt destule pentru că nu asigură cererea cea necesară. Da, și respectiv avem acele inovații AgTech noi, sau putem spune, noi de exemplu, la noi la club le numim Agro-IT, adică tehnologii inovaționale pentru agricultură. Da, avem agricultura de precizie, practic noi putem cu o precizie de 1 centimetru sau chiar de 1 milimetru să aplicăm anumite tehnologii. Big Data, da, se pare că Big Data este din domeniul tehnologiilor informaționale. Da, dar tehnologiile informaționale sunt doar niște instrumente, iar în agricultură noi putem să vedem, să colectăm multe date și să dăm careva decizii mai eficiente.
biologie moleculară, respectiv ne dă noi soluții pentru a acoperi cererile mari. Tehnologia solului, practic reglăm și dăm toate microelementele care voi. Drone sateliți, practic, sunt ochii moderni a agriculturii. Managementul fermei, lanț de aprovizionare, soluții mobile, social media, dar vom vedea acum care sunt. Pentru agricultura de precizie, în special, vedem, permite să stabilească când, unde și ce să plantezi, da? Pentru că dintr-o vedere de sus, din satelit, vedeți și voi, nu știu, cei care s-au plimbat și cu avionul, de exemplu, sau vedem că pământul nu este atât de uniform și anumite pământuri, de exemplu, sunt mai sărace în anumite microelemente, pe de altă parte, altele sunt mai bogate și respectiv noi putem, la nivel de precizie, da, de loturi, putem să reglăm această inclusiv modificare a compoziției solului sau alimentare deosebită. Da? Respectiv, noi trebuie să facem acei 3 pași să colectăm informația, creăm o hartă anumită, da? Pentru că să nu plantăm acolo unde vrem noi, dar vedem care, adică locurile exact ce putem să plantăm. Și respectiv combinăm informațiile despre câmp și randamentul fiecăruia. Da? Sunt anumite plante care au nevoie de anumite condiții agronomice, altele mai puțin. Și respectiv astăzi agricultura de precizie oferă navigare și ghidare prin satelit. Vedem că tractorul nu mai are nevoie de tractorist, să spunem așa. I-am dat doar trebuie un observator ca nu cumva să iasă din teritoriu, dar mai mult din punct de vedere supraveghere decât de a face acele lucrări. Monitorizarea și cartografierea randamentelor. Deci noi când colectăm acel produs, spunem așa, de pe câmp, noi putem să vedem la fiecare metru pătrat cât de productiv a fost și atunci vedem dacă experimentele noastre care au făcut sau încercările au fost binevenite sau nu. Informația asta o băgăm înapoi în bază de date și respectiv luăm alte decizii. Colectare de informații prin drone, roboți, sateliți, echipamente de irigare și de creștere sunt foarte date care reglează precis, da? Ce microelemente, unde, în care doză, cât de des, ca să dăm o sănătate a plantei. Apropo, vine așa numita noțiune de medicina plantelor, da? Nu plante medicinale. Adică noi practic avem grijă dacă este planta sănătoasă. De exemplu, eu am descoperit pentru mine că clorofila este de fapt ceea ce avem noi în sânge, cum se numește, globulele astea roșii, da? Deci, de fapt, este o fiziologie a plantelor de care trebuie să avem grijă. Cei care cu profil agricol probabil știu mai multe despre acest domeniu, însă eu mă uit de la nivel de inginer cum să faci lucrul ăsta. O chestie foarte importantă este managementul fermei. Deci fiecare fermier probabil nu are toate cunoștințele, dar ar vrea să aibă această fermă la degetul mic, adică să aibă un panou la care el să vadă ce se întâmplă, unde se întâmplă și să aibă toate datele statistice și recomandări pentru a lua o decizie corectă. Da? Baze de date, iarăși, monitorizare, randament, sisteme de asta. Deci vorbim despre sursele de date și pentru ce se folosesc. Nu voi intra în detaliu la fiecare dintre ele pentru ca să lăsăm și pentru partea mai practică, da? Big data, iarăși. Dar ca și deci acum noi suntem toți familiarizați cu partea de social media. Ce e interesant că tehnologiile inovaționale ne permit prin intermediul anumitor tehnologii să conectăm la nivel de social media și practic putem să punem ca în domeniul ăsta nou de IoT, Internet of Things, da? Sau internetul lucrurilor. Ce sunt lucruri? Da? Lucrurile sunt obiectele care ne înconjoară, inclusiv pentru mine, din punct de vedere inginerului, câmpul sau agricol este un thing pe care eu îl controlez. Respectiv, câmpul agricol este un participant al acelui social media care poate să mă informeze despre ce-l doare și respectiv pot să comunic cumva prin a-i da asta. Deci noi cumva aducem inclusiv agricultura ca participant activ a social media. Respectiv, noi avem ce? Colectăm date, analizăm aceste date, avem acele dispozitive mobile sau de conectivitate și conectăm absolut tot la un panou de social media care le avem noi acum.
Da? Și respectiv realizăm acel management a firmei. Practic comunicăm indirect ca cu o personalitate cu terenul agricol. Iarăși, cu social media, noi vedem că facem o comunitate agricolă la care iarăși una ca agricultorii comunică între ei, pe de altă parte sunt date. Bun, există probabil între agricultori niște secrete personale, dar pe de altă parte datele pot fi depersonalizate, în care în social media poți veni, uite, un câmp de tipul ăsta ar avea anumit randament, da? Și respectiv informația circulă, agricultorul devine mai conectat și mai implicat în afacerea sa proprie. Evident, pentru dispozitivele mobile de acum nu mai sunt doar niște dispozitive care noi, vorbesc cu cineva. Dispozitivul meu mobil este un instrument de acum de lucru prin care eu văd și iau decizii. Practic, la nivel de un click, eu pot să aflu informația despre tot ce se întâmplă în câmp, și respectiv să iau o anumită decizie. Da? Iarăși, dispozitivele mobile nu mai sunt pur și simplu dispozitive. Mai mult decât atât, o să vedem că dacă ne uităm mai atent prin internet, sunt foarte multe chiar aplicații mobile special pentru agricultori. Cineva spune că îmi trebuie multe finanțe pentru asta. Păi nu-i chiar așa. Dacă ne uităm mai atent, găsim pe internet multe soluții, alea care sunt free, iar la un moment dat, dacă vreți ceva mai mult, servicii mai personalizate, probabil trebuie să plătiți. Da? Deci am făcut cu o echipă de studiu în Republica Moldova și am văzut că agricultorii de acum foarte mult folosesc din dispozitivele mobile și din ceea ce vă povestesc aici. Da? Ei, alte tehnologii trend, sunt multe, vorbim despre big data, robotică, sănătatea solului, tehnologia animalelor, dar o să vedem exemple, deci exact așa cum sunt trendurile acum, vorbim despre tehnologiile informaționale, vedem mașini, vedem orașe inteligente, exact același lucru din punct de vedere a tehnologiilor, din punct de vedere a ingineriei, aceleași lucruri se pot foarte bine integra, adapta la sectorul agricol. Mai mult decât atât, uneori este chiar mai simplu să adaptezi o tehnologie în agricultură, pentru că acolo poți să excluzi omul din mediul de lucru, de exemplu, spre deosebire de un oraș. Da? În oraș noi avem interacțiune și spunem așa, noțiunea de siguranță a pietonilor sau siguranță a locatarilor, da? În agricultură putem să fim mai liberi în lucrul ăsta, ceea ce permite o asimilare mai rapidă a tehnologiilor. Doar că trebuie să ne orientăm și să vedem care sunt aceste tehnologii. Da? Și atunci, care ar fi o fermă din viitor? Și vedem aici, practic, un oraș la care vedem acolo așa numitele căsuți în care locuiesc nu oameni, dar locuiesc plantele. Da? Noi practic avem grijă de plantele noastre și respectiv le facem magistrale de apă, magistrale de soare, magistrale de orice și practic facem managementul și pe străzile astea care circulă nu oameni, da? Cum am spus, noi dăm personalitate, inclusiv culturilor agricole și pe care noi avem grijă ca ele să se simtă bine. Evident, având grijă de ele, ele o să aibă grijă de noi. Iarăși, foarte multe tehnologii, este o imagine futuristă, acum o să venim și la alte imagini mai realiste, chiar și unele experimente care le facem și noi. Da? Ce interesant că dacă este noi să angajăm un om în agricultură, mult probabil este partea asta de factor uman. Omul greșește. Omul greșește și nu odată, adică practic asta e natura omului. Din ce motiv? Probabil din faptul că el nu este informat sau este obosit. Da? Și respectiv noi iarăși trebuie să ne adaptăm la faptul că nu trebuie să lucreze mai mult de 8 ore, pentru că nu e vorba că nu vrea să muncească. Nu poate mai mult. Da? În rest o să fie o muncă necalitativă. Însă, prin înlocuirea de tehnologie, tehnologia nu obosește. Practic, poate să lucreze 24 din 24 și să ne aducă același, un om lucrează 8 ore, da? O tehnologie lucrează 24 de 3 ori mai mult, practic, eficiență, dacă spunem că de conectivitate. Plus partea de precizie, plus partea de viteză și vedem că
chiar și acum vedem exemple clar în Republica Moldova că un tractor poate să înlocuiască o brigadă de tractoare mai vechi. Da? Pentru că s-au introdus tehnologii. Da. Care sunt automatizările care noi putem să le introducem? Vedem aici listate recoltare, transportare, sortare, calificare, inspecție sau ambalare. Da, putem să punem oameni, da? Sau putem să luăm. Evident, partea asta de investiții inițială o să fie mai mult, dar nu mai plătiți salarii. Probabil puțină de servire, dar rentabilitatea crește și respectiv se acoperă. Mai mult decât atât, cum am zis, sunt situații periculoase, iar în agricultură noi putem să excludem oamenii din câmp ca în așa mod ca să nu mai avem acele situații sau expunere a omului asupra factorului de producție, spunem așa. Da? De exemplu, cultivarea roșiilor. Da? Este o problemă, de exemplu, când noi vrem să cultivăm roșiile, dar roșiile nu se coc toate odată. Da? Sau sunt atât de delicate că trebuie să le punem. Și atunci noi putem să... Deci de acum asta e una din soluții. Degetele robotului o iau foarte fin și o pun exact unde trebuie fără să le transportarea, spunem, de la locul. Mai mult decât atât, el poate să o selecteze exact roșia care este coaptă și poate să facă din câteva ture, pentru că noi când mergem să colectăm, să nu mai punem de mai multe ori să treacă culegătorul prin rând, da? Le colectăm o dată în lună, da? Dar roșiile poate să am spus asta. Roșiile pot fi colectate, de exemplu, fiecare zi sau la fiecare oră, care noi putem să fotografiind roșiile, noi putem să vedem care și când îi coaptă și respectiv să le aducem la momentul potrivit ca să reducem alte riscuri. Respectiv, asemenea soluții de culegătoare inteligente ar putea să ne reducă. Bun. Iarăși vorbim despre irigare, stropitori, dar sunt tehnologii în prezent care practic ne permit lucrări agricole, în special de pulverizare, iarăși pulverizare de obicei pentru dăunători sau alți factori, da, sau chiar dăunători și erbicidare. Da? Respectiv, soluții, de exemplu, dacă vedem că ea merge 70 de mile per oră, asta peste 100 de km la oră, da? Da? Vă ascult? Scrieți în chat dacă nu merge conexiunea. Și respectiv această dronă, cum am zis, poate să prelucreze până la 500 de hectare pe zi. Da? Am avut careva întrebări. Într-adevăr așa e, da, am intrat în datele producătorului și el dă review-uri și asta. Dar de acum dronele la noi, pentru noi în Republica Moldova nu mai este o noutate. Vedem că majoritatea cei care investesc în servicii de drone au rezultate mai, spunem așa, mai mari decât cei care nu investesc în ele. Da? Dar aici este un moment că, evident, pentru fiecare 5 soci, cum spunem așa, nu se merită acest lucru. Asta mai mult de acele 5 soci cu care avem noi sau 5 ari, este mai mult de plăcere. Aici e vorba de nivel industrial. Îmbunătățirea culturilor, de exemplu, sunt sisteme, tehnologii nu atât electronice, mai degrabă de protecție a semințelor care până când răsare, de exemplu, să nu fie mâncată de careva gâză din... Bun. Iarăși, am spus, sunt multe aplicații de acum care permit ca să vadă agricultorul care este starea plantației, spun așa, da? Distribuim diferiți senzori pe teritoriu. Apropo, în tehnologiile care sunt acum, există posibilitatea mai mult decât atât, nu neapărat să aveți specialiști super calificați, da? Pentru că majoritatea tehnologiilor care sunt la început ne trebuie partea asta de pragul de asimilare a tehnologiilor. Dar în momentul când asimilați, de exemplu, puteți să vă
o să vină timpul când voi pur și simplu, ca agricultori, o să vă puneți senzorii și datele de interes și o să vedeți totul pe hartă. Cum am spus, câmpul o să înceapă să vorbească cu voi și mai mult decât atât sistemul ăsta vă va da informare. Bun, și evident vă informează, vă trimite alert atunci când ceva nu e în regulă, ori ia o decizie automat, ori o ia o decizie. Cum am zis, asemenea soluții de acum sunt în Republica Moldova. În studiul nostru care l-am avut noi, am analizat și am văzut că mulți dintre agricultori de acum folosesc. Dacă este nevoie de informații suplimentară anume despre care sunt soluții și unde vorbim probabil în alt context, doar că acum vorbim că ele există și asta sunt realitățile din Republica Moldova. Iarăși, informații despre animale, da? O să vedem mai departe și partea de inteligență. Animalele se dotează cu anumit senzori și practic colectăm informații despre creștere, da? Noi practic animalul prin intermediul acestei rețele de socializare vorbește cu noi. Evident nu vorbește cu noi, noi colectăm informații de la animale care vedem temperatura, da, temperatura putem să vedem în timp real dacă un animal este bolnav sau nu este bolnav. Se mișcă, nu se mișcă, este agil, nu este agil. Și în dependență de asta, respectiv, putem să dăm careva, putem practic să avem pașaportul și cartela medicală a fiecărui animal la care noi putem să facem și prognoza anumite, cam când o să ajungă la ce greutate. Dar o să vedem că chiar acest sistem, unul din sisteme de tipul ăsta, a fost chiar implementat de una dintre companii. Probabil că ați văzut la Agrobusiness de acum un articol, am și o referință mai departe. Da? Iarăși, problema cu forțele de muncă. Evident, există soluții doar că trebuie implementate și probabil și o colaborare între agricultori și probabil cu implicarea structurilor guvernamentale pentru a crea o bază de date sau un chat, asta cum este Одноклассники, Facebook, pentru agricultură pe teritoriul local. Uite, de exemplu, aici este un exemplu la care fiecare dintre oameni care au careva skill-uri în agricultură poate să le publice și respectiv exact ca și în Booking.com să vă dați rezervări unul la altul. Adică și lucrătorul să-și rezerveze un loc în gospodărie anumită și invers, gospodăria să-și rezerveze anumită de agricultor. Și așa avem o planificare și o eficientizare inclusiv a resurselor umane. Sau, de exemplu, este o companie care pune la dispoziție instrumente pentru agricultură și respectiv apare și un business. Nu am nevoie de exemplu, terenuri agricole, când aș putea să fac un business pe lângă, de exemplu, să pun la dispoziție instrumente și să-mi fac o bază de date, să le dau în chirie, da? Având o cerere, analizând cererea. Iarăși, sunt probleme și probabil exportatorii s-au întâlnit cu asemenea probleme când trimit peste hotare anumite produse și la un moment dat au careva surpriză că le spune cel care le-a importat, păi 50% sunt stricate mierele, de exemplu, știu cazuri concrete. Și respectiv, în timpul transportării le puneți niște senzori, nu sunt, spunem, sunt accesibile de acum pe piață, la care practic din timpul de îmbarcare până la final voi practic vedeți ce s-a întâmplat. Prospețimea, dacă s-a fost umiditatea care trebuie, poate să vă dea notificări, de exemplu, pentru că senzorii ăștia, chiar dacă sunt la distanță, puteți să-i puneți un SIM card internațional care să vă trimite notificări în caz de careva probleme. Și respectiv voi controlați de la până la, mai mult decât atât, voi puteți să demonstrați că nu este problema transportării, dar pentru că a fost, de fapt, în cazul în care am știut, a fost pur și simplu o fază de negociere, da? Să că nu ți le iau pe toate la telefon, că uite ceea ce mi-a venit jumătate stricate. Da? Poți să vezi, nu e adevărat, eu rog frumos să demonstrează cumva pentru că sistemele mele arată în felul ăsta. Practic, controlați absolut transportarea. De exemplu, pentru creveți, da? Sisteme care monitorizează creșterea creveților, practic,
nu știu dacă e agricultură, dar sunt mai puțin informat. Dar vedem că sunt soluții inclusiv pentru pești sau nu. FarmBot. Uite, asta e o chestie care e mai aproape de noi, da? Ați auzit cu toții de 3D printere, probabil, da? Care printează anumite obiecte. Pe de altă parte, aceeași tehnologie care de acum e recunoscută și lucrează cu precizie foarte mare, transportată către un FarmBot. Închipuiți-vă că voi aveți, uite așa, un câmp agricol, da? Ei, ăsta poate fi mai mic, scalat în dependență de construcție, dar ideea e că noi putem să plantăm exact asemenea unui joc, exact o anumită sămânță, să o monitorizăm pentru că avem cameră și practic transformăm ideea de agricultură din oficiu facem agricultură, inclusiv lucrările agricole pentru că putem să prășim chiar în prin faptul că atașăm la acest dispozitiv Evident, asta mai mult pentru spații închise, pentru hectare de tipul ăsta nu poți, pentru asta sunt alte soluții, de exemplu cum sunt tractoarele, da? Tractoarele care pot fi ghidate la distanță, dar poftim fermă ca și joc. Știm că copiii noștri toți iubesc să se joace în jocuri și sunt sigur că mulți dintre ei chiar folosesc niște aplicații de fermă. Da? Ok, îi dai ferma la gestiune și respectiv eu o să vadă și calitatea lucrărilor, adică cu impact, pentru că în joc este un moment pierderea legăturii cu realitatea. Exact asta e o problemă cu copiii mei. Și atunci eu revin cu exemple. Ok, ce ai pierdut? Am pierdut nu știu câte mii de lei sau acolo câți bănuți de acolo. Ei, nu e realitatea și acolo ei nu au responsabilitatea față de decizii. Uite, aici avem un joc cu responsabilitate față de decizii. Sera digitală. Ei, în ziua de azi, sera digitală, de fapt, este ceea ce numim așa, un mediu artificial, de fapt, la care noi ne permitem să controlăm și să creștem oricare dintre culturi ne vine în cap. De ce? Pentru că noi putem să creăm condiții speciale și vedem că noi putem să avem bidimensionale, adică seră practic asta, sau chiar tridimensionale. Iarăși, noi putem să-i schimbăm inclusiv substratul care vrem noi. Eu vreau un substrat ca în Africa sau ca în Belarusia sau ca, nu mai știu, Marea Britanie. Mai mult decât atât, nici măcar substrat, da, pentru că sunt sere de tip hidroponic. Da, la noi în Republica Moldova de acum sunt soluții de genul ăsta, și dacă ne uităm, chiar dăm un mic search pe internet, o să vedem, cel puțin noi avem acum o să arăt și un slide mai departe, avem un campus experimental, practic, care vrem să facem acest lucru, inclusiv pentru a demonstra că acest lucru este posibil și inclusiv disponibilitatea acestor soluții pe teritoriul Republicii Moldova. Da? Uite, asta este ceea ce am văzut eu ultima dată fiind în Germania, acum o săptămână, și m-a impresionat foarte mult. Da? Este vorba de eficiență energetică și știm că noi avem mai multe probleme, mai ales în situația pe care o avem cu partea energetică. Pe de altă parte, pentru ca să-ți instalezi panourile solare, da, trebuie să aloci pentru asta spațiu. Ei, uite, există soluții cu panouri semi-transparente care dau beneficii suplimentare. Da? Pentru că noi știm că problema legumelor în câmp deschis este că, bun, este soarele, sunt ploile acide, uscarea rapidă. Ei, uite, noi facem o pregolă, spunem așa, cu panouri solare. Pe de o parte, noi colectăm energia pentru lucrările noastre agricole. Nu e neapărat noi să vindem această energie, dar noi folosim energie pentru lucrări agricole. Și atunci această energie poate fi colectată exact din câmp, adică de la soarele care este. Pe de altă parte, avem o umbră care ne permite ca vaporizarea să fie mai mică și inclusiv, dacă vedeți aici, poate să intre și un tractor pentru prelucrarea acestor pământuri. În Germania am văzut câmpuri în care se combinau panourile solare și cu pășunile. Și respectiv asta ne permite ca pământul sau ogorul să fie cu destinație dublă. Da? Destinație dublă pentru că noi și cultivăm și pe de altă parte noi și ne asigurăm o eficiență energetică. Ei, uite,
Asta ceea ce m-a impresionat ultima dată și chiar mă gândesc să încerc să găsesc careva parteneri pentru primele. Deci, de exemplu, acestea s-ar putea combina, de exemplu, avem cu sistemele antigrindină, da? Avem sistemele antigrindină undeva pe partea aia de sus, care de acum stâlpi sunt, mai adăugăm și niște panouri semitransparente și respectiv avem și mai eficient. Da? Pentru că pentru irigare, pentru pompare avem nevoie de energie electrică. Inclusiv putem, din punct de vedere a energiei, putem să trecem la tractoare electrice, da? Pentru că avem energia gratis, de ce să iau motorină? Deci asta este una din lucruri interesante. Pentru că dacă spunem doar panouri solare, care acum Republica Moldova mai mult de 0,7 gigawatts nu are nevoie, respectiv să facem energie doar pentru vânzare nu este atât de eficient. Pe de altă parte, este un proiect care acum este cu contorizare netă, la care voi, colectând energie vara, o aruncați în rețea, iarna vă luați înapoi și respectiv nu aveți nevoie de, adică partea asta de permisiuni este mai simplă. Da, uite aici irigare inteligentă în livadă. Uite, pozele astea sunt exact din câmp din Republica Moldova. Ce este interesant în acest sistem este că nu, practic, rețeaua de supape și senzori este realizată printr-o rețea wireless. Da? Deci, vorbim despre Internet of Things. Deci nu mai tragem cabluri, pentru că, și respectiv, în așa mod, noi nu tragem cablul la fiecare dintre senzori. Asta ne simplifică logistica și ne permite să punem senzori exact unde trebuie nouă, evident și supapele, unde ne trebuie nouă și putem să reglăm exact la fiecare zonă, spunem așa, putem să scalăm zonele pe cât de mari sau pe cât de mici noi vrem și să avem grijă de fiecare parcelă în parte într-o strategie separată. Pe de altă parte avem așa numită adaos de microelemente sau de îngrășăminte, da, care se mixează, care la un moment dat este mixată la fel printr-un sistem alimentarea senzorilor. Alimentarea senzorilor, exact așa putem să-i facem cu baterii solare. Deci nu este nevoie de foarte multă energie pentru senzor, mai ales temperatură și umiditate. Da? Ai pus o panou foarte mic solar și poftim, avem. Da. Adică energia o colectăm de la soare, în plus dacă are o baterie. Mai mult decât atât sunt senzori care, în special pentru senzor, o baterie din asta, dacă știți, rotundă, nu știu, ca un leu de 2, da? Permite ca să mențin în senzor timp de 2-3 ani. Poftim și soluția, deoarece nu trebuie să energie pentru a colecta informația. E mai greu, de exemplu, pentru supape, într-adevăr, și pentru supape, energia electrică se transmite în paralel, dar e vorba nu de 100 de supape, 100 de cabluri, dar e un singur cablu de alimentare care, practic, puteți să faceți o rețea de alimentare paralelă cu rețeaua de distribuție apei. Asta nu este atât de costisitor. Pe când, cum am spus, despre senzori sau supape, pentru fiecare trebuie să dăm un canal separat sau măcar un bas suplimentar de date care ar putea tot să fie. Dar, iarăși, soluții sunt multe. Eu spun despre soluția care de acum, pe partea de wireless, este implementată în Republica Moldova, adică respectiv putem să facem legătura ca să vedeți în realitate cum se întâmplă. Vedem aici partea de pompare, partea de mixare cu îngrășăminte, deci nu este o poveste sau nu este undeva peste hotare, este la noi în Republica Moldova și respectiv la telefonul mobil el practic vede ce se întâmplă la el pe asta. Iarăși, pe lângă, dacă de acum avem rețeaua, putem să punem și sisteme de supraveghere și alte, adică să scalăm, să dăm mai multe beneficii. Senzor de
Ce vreți să măsurați? Da? Din punctul meu de vedere, un senzor este un ochi. Ochiul care vede în infraroșu, în umiditate, în noxe sau în alte lucruri. Da. Bun. O altă, am spus că în zootehnie este un link, vedeți, de la agrobusiness. Bun, inițiativa a venit probabil de la un om care a văzut în străinătate și a văzut o oportunitate aici, fiind originar din altă țară, dar căsătorit în Republica Moldova, a instalat și a digitalizat firma și respectiv a obținut beneficii. Dar care ar fi beneficii de la faptul că voi conectați la rețea animalele? Evident, vedem unde este animalul, da? Pentru că el ar putea de la antena asta să-mi dea o localizare mai mult sau mai puțin precisă, dar eu știu că ea este în are sau nu este în are, este pe ogor, nu este pe ogor, e viu sau nu e viu, se mișcă, nu se mișcă. Pe de altă parte, vedem că dacă luăm mai în detaliu, putem să vedem motivaca și cu vițelușii care sunt alături. Vedem dacă, de exemplu, este foarte important, apropo, și partea de reproducție, da? Vedem este gata sau nu este gata, este aproape, nu este aproape, s-a întâmplat procesul sau nu, pentru că este foarte important. Și toate lucrurile astea sunt mai mult decât atât. Când intră pe o ușă oarecare, de exemplu, animalul, practic el automat poate fi sortate, da? Anumite animale după anumite parametri se sortează în stânga, în dreapta. Se vede fiecare, deci inclusiv alimentarea, furajele și alte lucruri se optimizează și voi practic aveți ferma voastră la degetul mic și cum am arătat, de ce nu, uite așa. Da, practic aveți harta. Și ce înseamnă asta? Asta înseamnă că nu mai este nevoie de atâta supraveghere și detalii, doar în cazurile critice atunci venim cu alte soluții. Dar iarăși din nou, chiar și chestia asta de acum este în Republica Moldova. Puteți să mergeți după linkul care este sau la agrobusiness să vedeți partea de digitalizare zootehniei. Dați un search, da, și pe agrobusiness și o să vedeți soluția asta. Deci am pus o referință. Bun. Ei, acum implicarea noastră ca ingineri, cum am spus, acum 2 ani, acum un an jumate, spunem așa, m-a interesat și respectiv am aplicat la un grant în care am spus facem pe lângă, deci majoritatea, probabil știți despre proiectul APM, Agricultura Performantă din Moldova, în mare acolo aplicau pentru granturi pentru agricultură, să le spunem așa, nu le știu exact detalii. Noi am venit cu un proiect educațional, deci proiect finanțat de USAID. Am venit cu un proiect educațional la care facem un experiment în care noi facem un grup de cercetare constituit din studenți din ultimul an de la Universitatea Agrară și studenți din ultimul an de la Universitatea Tehnică. Îi punem în combinație în așa mod ca să creăm careva soluții locale. Nu este vorba că ele nu există în lume, da? Ele sunt scumpe. De altă parte, noi întrebește expertiza asta și pe de altă parte să influențăm implicarea inginerilor inclusiv în sectorul agricol. Respectiv, am inițiat câteva proiecte și construim un așa numit o arenă, agro-IT arena, la care avem o seră cu diferite parcele pentru ca să putem simula oricare mediu, un agrobot care o să stea 24 din 24 și o să aibă grijă ca supraveghetor acolo. Avem partea de eficiență energetică la care punem panouri solare, baterii solare ca să aprovizionăm, să nu mai depindem de rețea, inclusiv un experiment care vrem să-l facem pentru demonstrație este încălzirea inclusiv subterană, adică pe sub pământ, încălzirea a pământului, a solului. Avem un proiect de agrodrone și evident partea asta de fine gripping. Vrem să încercăm ca această seră să băgăm cât mai multă inginerie ca ea să fie atât de inteligentă că practic omul să nu mai pășească pe teritoriul lui, dar acest agrobot și împreună cu această mână robotică, de exemplu, să ne aducă tot ce trebuie, uite aici la intrarea respectiv, să vedem cum o să ne iasă. Deci avem componentele care sunt aici, deci experimentul făcut în cadrul grantului
Ar trebui primele rezultate sau cel puțin prototipurile să fie gata cam într-o lună. De asta vă putem invita ca să veniți să vedeți cine a reușit până acum. Evident, e un proiect de perspectivă mai lungă pentru că din întâmplare sau nu, le-a fost interesant la mai mulți dintre donatori, pentru că, într-adevăr, în Republica Moldova este o țară agrară și respectiv aici este ceea ce noi... Acum, spunem așa, aveți o idee de afacere în agricultură, probabil, nu știu, vă rog frumos să-mi scrieți acum în chat dacă aveți acces, care dintre voi are afaceri în agricultură sau are legătură cu agricultura și care, deci asta numărul, de exemplu, să punem 5, da? Pentru cei care sunt de acum, fac activități în agricultură, 7 pentru cei care vor să facă activități în agricultură și 9 cei care nu au nicio activitate în agricultură. Deci 5, 7, 9. Da, răspundeți tu everyone, adică nu numai mie. Cer scuze, dar 5 asta care au deja activitate, da? Da, 5 aveți activitate în agricultură, 7 în mijloc cei care vor să facă agricultură, adică pe inițial, și 9 cei care nu au agricultură, doar interesant ca informație. Așa, văd preponderent oameni care sunt interesați și probabil cei care de acum au o afacere în agricultură, probabil că de acum știu despre diverse programe care sunt pentru finanțare. Mai mult decât atât, sunt niște teasere că vor exista în curând apropiat și vor fi lansate inclusiv finanțări pentru digitalizare. Și respectiv, care ar fi procesul de digitalizare? Voi întotdeauna trebuie, în primul rând, să știți care este specificul agriculturii, sectorului care îl aveți voi, da? Care dintre părți ar necesita sau care să implică cele mai mari cheltuieli și care vreți să o optimizați. Asta e vorba despre de ce, da? Adică ce vreți să optimizați, de ce vreți să optimizați și după asta se poate veni cu o soluție cum. Respectiv, cel mai bine în cazul ăsta, multe ori se întâmplă că soluțiile digitale vin de la vendor, pentru că vine vendorul și are multe soluții digitale pe care el trebuie să le vândă. Da, el vă dă o recomandare și se pare că este foarte bine, dar bine ar fi să aveți, de exemplu, o expertiză puțin din altă parte pentru ca să vă analizeze tot lanțul de valori, ca să reușiți să identificați anume momentul unde vă este cel mai important, da? Și care dintre soluții sunt cele mai ieftine și așa mai departe. Adică să faceți cumva o analiză. Și după asta o să vedeți și o să deveniți cumva experți inclusiv în experți. O să cunoașteți inclusiv de ce vă propune vendorul ăsta, care vendor anumite soluții. Da? Pentru că am zis, la moment, soluțiile în tehnologiile digitale în Republica Moldova, așa este piața, sunt cei care pun la dispoziție soluții, sunt cei care au nevoie. Ceea ce vrem noi să dezvoltăm prin inițiativa noastră în club este să creăm o parte neinteresată care analizează necesitățile, da? Încearcă, face un fel de studiu de fezabilitate, găsește care sunt soluții și facem un fel de comparație în ceea ce avem și care este. Respectiv, asta va fi un beneficiu tuturor, inclusiv probabil și cei care aduc soluții, da? Pentru recomandare. Uite, sectorul agricol are nevoie de asta. Probabil ei intern de acum fac studiul ăsta și probabil vin cu o soluție destul de bună, dar, cum am zis, partea care ar trebui să o faceți independent până va veni vendorul este să vă analizați, să vă identificați care este lanțul vostru de valori, să identificați anume partea de unde este cea mai mare problemă sau care dintre părți de digitalizare va da cel mai mare impact. Da? Pentru că atunci când o să aplicați la anumite finanțări, o să vedeți că ele o să fie mai eficiente în domeniul ăsta. Asta ca și răspuns la tema, da? Deci cum să digitalizez. Evident, cum să digitalizez nu există
o formulă perfectă, pentru, cum am spus, sunt gospodării agricole care sunt la diferit nivel de dezvoltare, unele mai digitalizate, unele mai puțin digitalizate. Sunt sectoare în care digitalizarea nu prea este nevoie, da, din punct de vedere a echipamentelor. Și acum este alt moment că partea de echipamente de obicei este cea mai scumpă, partea de software este mai ieftină. Partea de software poate fi luată inclusiv free, adică soluții libere. Evident, pentru chestii mai optimizate va trebui să plătiți. Deci, de asta acum, ca să nu încerc să acoper prin narative diferite aspecte care le presimt eu ca inginer, dacă aveți careva întrebări, sunteți deschiși să le puneți sau în chat sau să le exprimați verbal. Vă mulțumim. Vreau să văd, poate totuși sunt întrebări care ar fi adresate, pentru că după atâtea informații, da, iată, au apărut întrebările din chat. De la Loredana Sârbu, există o platformă prin care putem să găsim aceste soluții software free? Încă nu. De ce? Pentru că, practic, noi în studiul care l-am făcut împreună cu partenerii, am făcut un asemenea studiu. Da? La un moment dat va apărea inclusiv un meniu prin care puteți să vă selectați, adică ca și recomandare. Asta este pe perspectivă, pentru că pentru a dezvolta agricultura, noi trebuie în primul rând și în primul rând să ne informăm. Da? Să nu luăm totul la întâmplare sau am văzut la vecinul. Ceea ce e corect la vecinul, probabil pentru lanțul de valori pe care îl aveți voi, e puțin diferit sau în infrastructura voastră vine diferit. Dar în curând apropiat, dacă ținem legătura, probabil că putem să colaborăm, inclusiv la identificarea lor. Văd aici la plantație de calendula asta ce se poate de implementat mâna robotică în strângerea florilor. Am spus o altă denumire la calendula, parcă îmi pare... Colbenele. E chiar de flori. Se poate, dar aici trebuie să calculăm și operativitatea, cum am zis. Mâna robotică sau robotul lucrează încet, dar el nu obosește și poate să lucreze 24 din 24. Și atunci trebuie să vedem cum, adică costul care este, dar dacă se poate, da. Adică oricare activitate sau lucru manual se poate automatiza. Da? Noi avem mâini, respectiv sunt brațe robotice, ține de cât costă soluția asta și să faceți calculul lucru manual versus automatizare. Da? Dacă este prea fin, de exemplu, atunci s-ar putea ca mâna robotică să nu se descurce, asta e altă treabă. Dar dacă s-ar putea toate procesele din lanțul valoric din agricultură, majoritatea, hai spune, la 90-95% se pot automatiza. Acum soluții, că asta e un braț robotic, că asta e o chestie de CNC, că asta e un tractor sau un agrobot, asta de acum îi ține de studiu particular la fiecare cei sau părticica a lanțului de valori. Dacă se poate o întrebare? Da, sigur, trebuie. Eu am vrut concret să aflu dacă dumneavoastră ați făcut o analiză la ce nivel cam este situația în agricultură în Republica Moldova, adică la ce etapă ei sunt au posibilități de digitalizare, digitizare sau adică cam la ce etapă sunt așa agricultorii noștri concreți dumneavoastră? Am fost impresionat când noi avem gospodării care sunt foarte, aproximativ 90% din lanțul de valoric digitalizat. Adică sunt cei care au câmpuri mari, respectiv digitalizarea pentru ei sau partea asta este cum să acoperă. De asta în mediu, nu știu să zic.
în mediu, pentru că nu știu cum să măsură acel mediu. Pentru corporațiile mari sau pentru gospodăriile mari este o chestie indispensabilă pentru a menține sub control și respectiv gospodăriile mari de acum fac asta. Pentru IMM-uri am văzut, de exemplu, linii de sortare, sunt care introduc, adică sunt parte. Nu pot să zic o cifră acum, dar, cum am spus, eu credeam că lucrurile în Republica Moldova sunt cu mult mai, cum spun în rusă, zapuși. Dar tot ce trebuie este să ne informăm. De exemplu, am fost la o companie la care a spus că noi nu avem nevoie de expertiză. Noi ce avem nevoie, adică avem destul de resurse care aducem expertiza din afară, ne-au dat concluzia, ne-au spus ce să cumpărăm, ne-au instalat și la distanță ne monitorizează. Respectiv, zis, nu este atât de rău pe cât se pare, pentru că noi ieșim, de exemplu, în câmpuri și vedem foarte multe câmpuri în paragină. Da? Da, ele au fost lăsate, însă dacă este un gospodar, spunem așa, de obicei el se gândește inclusiv la eficiență și de acum se implementează. Mai mult decât atât, asta nu-i de azi, de ieri, dar asta procesul ăsta cam de vreo 10 ani tot crește și crește. Adică nu este o analiză statistică așa, cam aproximativ, cam să ne putem orienta. Analiză statistică care eu să o fac publică pentru că n-aș vrea, am spus că la unde am fost, elemente de digitalizare fiecare din una pe o parte a lanțului valoric, alta pe altă parte a lanțului valoric. Acum trebuie să se informeze și să vadă, să identifice resursele. Dar există. Da, aproximativ cam la ce etapă ești la digitizare, digitalizare sau transformare digitală? De exemplu, dacă este o fermă de păsări, dar acolo adânși tătăi la telefon, adică însăși secția de preparare a nutrienților, adică nimic nu controlează omul. La telefon, calculator, adică când îți duci și îți deplasează, directorul întotdeauna are în telefon toată ferma de păsări, adică. Nu, asta deja el lucrează la transformarea digitală a fermei, de exemplu, ulterior, adică, dar la noi cam cum considerați câte ferme sau la ce etapă agricultură care, nu zic de stat care au fost, care deja nu mai există, dar asta mai nouă, care se dezvoltă, adică. Deci eu nu pot să vă spun exact, am spus că sunt diverse companii, noi am fost undeva în jur la vreo 20 de companii, da, dar au fost din diverse sectoare. Sunt care deloc n-au digitalizare, noi am vrut să facem tot așa, să vedem care sunt necesitățile. Însă noi pentru a identifica cât de bine cunosc oamenii, dacă sunt careva soluții și respectiv o să vină în curând probabil și un raport în detaliu care s-a făcut ăsta. Acum să spun o cifră, la care etapă nu, dar să faci un studiu, adică în direcția asta echipa de lucru lucrează și curând o să vină inclusiv cu propuneri, probabil și cu clienți. Dar legătura, dacă vreți special, am să încerc să văd. Da. Acum, la moment, nu dețin toate datele statistice. Am crezut, poate, da, mulțumesc. Mulțumesc frumos. Mai sunt și alte întrebări, pentru că știu că domnul Brăgărencu deja la ora 2 trebuie să fie implicat în altă activitate, respectiv. Exact, cu echipa. Poate dacă mai sunt întrebări, vă rog frumos. Dar dacă aveți nevoie, adresa mea de e-mail, probabil ați văzut-o în distribuirea mesajului, oricând puteți să veniți, pentru că și pentru mine este interesant să am legătură cu mediul, în așa mod ca ceea ce proiectăm noi împreună cu inginerii de la Universitatea Tehnică să nu fie în van, dar să fie legat exact de realitate. De asta, Elena, am dreptate, adică este în mail-ul care l-a distribuit, probabil este și referința la adresa mea de mail, nu? Nu. Cine vrea poate să aibă acces, adică eu permit, adică distribui adresa de e-mail și dacă aveți careva întrebări în speță, inclusiv, eu am să remit. Da, inclusiv pentru o colaborare pe un termen mai lung, sau să venim după posibilitate, să vedem din experiența care avem noi, unde am vedea noi ceva digitalizare. Pentru că noi acum suntem în dezvoltare, cum am spus, partea de eficiență energetică, senzoristică, irigare și toate care le-am prezentat, noi le analizăm și încercăm să venim cu soluții. Domnul Brăgărencu, când putem să venim la seriile digitale să le vedem?
Exact așa, cum am spus, ar trebui, ține de procesele mai mult formale pe achiziții și alte lucruri, dar astea sunt probleme mai mari, nu e vorba de inginerie, dar ne așteptăm peste o lună noi de acum să avem cel puțin partea inițială instalate și de acum, evident, nu o să avem încă culturi, dar o să așteptăm de la parteneri sau chiar de la participanți la acest să ne recomande anumite culturi sau poate chiar o spun că eu am așa o problemă și poate noi acolo o rezolvăm. Și după asta, rezolvând-o acolo sau identificând soluția, distribuim la toată lumea. Noi suntem un ONG, respectiv toate informațiile și toate activitățile care sunt publice, nu avem secrete comerciale și suntem gata să ajutăm pe oameni. De ce? Pentru că suntem, cum spunem, vrem să venim cu un beneficiu în domeniul acesta. Bun, atunci vă mulțumesc pentru atenție, inclusiv mulțumesc pentru mulțumesc inclusiv pentru întrebări și mulțumesc inclusiv pentru întrebarea pentru că nu m-am pregătit pentru datele statistice, poate că nu m-am așteptat, dar ar trebui. De asta încerc să informez inclusiv ca să dau la ce nivel, 50, 20, 100%. Pentru că am zis, pentru mine, fiecare dintre gospodării este un caz particular la care noi facem studiu de caz chiar pentru acea gospodărie. Deci, vă mulțumesc atunci. Da, Elena, și eu îmi cer scuze că pe mine m-a tot aruncat afară astăzi, nu mi este prieten. Dar eu am să remit datele de contact ale dumneavoastră și în cazul în care mai sunt întrebări, deja cred că participanții vi le vor adresa personal. Vă mulțumesc foarte mult pentru implicare, pentru participare și la sigur mai ținem legătura pentru că mai avem încă activități de implementat în parteneriat cu dumneavoastră. Succes în ceea ce faceți mai departe și tuturor celorlalți vă mulțumesc. Urmăriți pagina Centrului de Consultanță în Afaceri pentru că mai urmează o serie de 3 webinare foarte curând. De aceea rămâneți conectați pentru că revenim în scurt timp cu mai multă informație. Domnul Bragarenko, o zi frumoasă, succese și la revedere tuturor! Mulțumesc, la revedere! La revedere.